să crească. Face ăștia icre. Crap cum e? Face icre și în timpul anului sau mai primăvară? Nu știu. E ca la femei. E ca la femei, da. Face când vrea. Când vrea ea. Când vrea ea. Ia și tu, Costine, unul în brațe. Să te pun și eu pe o poză pe site. Ia care-ți place ție? Hai să iau unul mai mare. Cum prinzi tu. Unul mai mare, cum prinzi tu, dar nu, Zic cum să-l iau, să nu... Îl iei așa frumos, ca la televizor, n-ai văzut? Dă-l așa, ca în brațe, așa, gen așa. E mic ăsta. E mic, ăsta nu-l reprezintă. E mic, nu e de la ce avem noi aici. Așa, ăla. El, cam ce prinde el la corabia unde se duce? Fiecare zi de asta. Păi știi că la asta spun standul, vin și spozez standul și spun, n-a putut Costin mai, a încercat mai să nu jos. pozezi și bețele, să nu pozezi bețele. Nu acum. Ușor. Du-l direct la apă. Nu. Bă, dar frumos. Mai bine așa, că știi că trăiește, știi că e mai mare, e mai...